vesele de dimineață. Ești expert în poezii? Te fără în poezii. Dacă spui, zici că-s prostii. Floareo, vezi că te cam joci cu focul. Ei, dar cum e fi norocul? Floareo, mă scoți din sărite. Cum e ciorba e fierbinte? Faci calcul, dinții, goră. Felul 2 avea friptură? Nu te comporta brutal, iau rapace, nu scandal. Să soție iubitor nu mere punct și picioare. Așa, Gheorghe, hai, lovește ființa care te iubești? Nu pot, fără, nu pot. Stai jos să vorbim aici. Auzi, adică de ce vorbești tu așa? E vorba de viața mea, lipsită de poezie. Bum, vaca, trebuie, mie. Am uitat să mai merg la natură să privim. De cât vrei să zici, bă, că eu stau toată ziua și privesc la natură când stau pe câmp. Nu privesc toată ziua la natură când stau la câmp. Asta e un răspuns dâm. Eu vorbesc de sentimente, nu de grupi sortimente. Tu n-ai decât să treci prin viață cum stă răman și eu, Garați. Eu vreau un bărbat normal, nu un țăran antipat. Deci, pe săptămână o zi, tot în versuri îi vorbi. Poți să te ajuți cât vrei, poți prin nas să scoți cânteri, când ai și aruncat frișite cu poezii. Și crede-o că ești prea odihnită și ai timp să inventezi prostii. Până la bărbații ăștia. Da, știi ceva? Tu până la urmă ai dreptate. Ei. Dacă șorba în farfurii, dacă tăte spălate la locul lor, și trebuie să mai am eu că tu vorbești ca oameni nesănătoși la cap. Auzi din partea mea să vorbești ca surdomuții. Fă-le, fă, și ghiniera să te fi luat eu cu tine multă. Avem fasole bătuși și amușculean și gogonele, vrei? Nu, fă, ca noastre-s flioșcăite. Are țugulanșa la... Faci și nevastă să ai niște gogonele, fa? Zici că-s castravișori bulgărești și varza murat. Am gustat și eu odată. Chiar că este delicioasă. Mama ei de buboasă. Întreb mereu de rețetă. Și zici? Secretă. Auzi, fă, tu ești proastă că o întrebi. Așa e n-a să zică niciodată. Știi că fiu soare râi? Care? Și ala micu răhărează? Da, îți spui și vază? Nu fă lasă atât când vin gazele pe gât. Floară, și vă gustul mie de vorbesc în poezie. Eu te rim acum o torc, fără să mă scrim deloc. Hai că uite, m-am emoționat. Vrei să ne plimbăm prin sat? Cu atâtea vorbe duci, la Paris vreau să mă duci. Gheorghe, tu mă fascinezi când te îngângorghești. Când te aud cu rima în gură, mă ia așa o căldură și mă înșiti pe la șale. Pune-ți un fular mai moale. Gheorghe, locul tău mă îngheață și nu mă refer la față.